Nu cred că este cazul să vă mai explic ce este o anomalie, pentru că le vedeți în jurul vostru în viața de zi cu zi, care mai ciudată. Se pot regăsi anomalii în legi, în documente, în acte de identitate, în aproape orice. Din acest motiv m-am gândit să vă prezint astăzi unele dintre cele mai interesante anomalii tipic românești. Așa că dacă vrei să afli ce nebunii au mai făcut românii noștri, urmărește acest clip până la final, dă-i un like și abonează-te la canal pentru că este gratuit, iar pe mine mă ajută foarte mult. În plus, doar 10% dintre cei care urmăresc episoadele pe acest canal sunt și abonați. Așa că haideți, că nu e așa de greu. Mai de mult se spunea că țara tuturor posibilităților ar fi America. Dar cred că cel care a spus asta nu a ajuns încă în România. Românii noștri sunt foarte inventivi și nu se lasă ușor, indiferent despre ce discutăm. Și totuși v-ați întrebat cât de departe ar putea să meargă imaginația românului? Păi haideți să vă dau eu câteva exemple. În anul 2020, un român a luat în spațiu, dacă vă vine să credeți, 8500 de cetățeni moldoveni, pentru că la acea vreme nu exista un număr maxim de persoane ce pot locui la o adresă. Numai imaginați-vă cum ar încăpea 8500 de moldoveni, eventual într-o garsonieră de 20 de metri pătrați. O altă anomalie spune că un român a vândut în anul 2009 un munte unui italian. Și nu orice român, ci chiar primarul Caransebeșului. Da, este adevărat, primarul de la acea vreme a vândut unui cetățean italian un munte cu o suprafață de 400 de hectare. Dacă tot discutăm despre vânzări, un alt român extrem de ingenios s-ar fi inspirat din vânzările de pe Amazon și ar fi încercat și el să vândă aer. Dar nu orice aer, ci aer pur din Carpați, evident îmbuteliat. Nevoia aparent chiar te învață, sau foamea. Un român în vârstă de 30 de ani a plătit $10.000 pentru o păpușă gonflabilă făcută exact după dorințele lui. Ce a făcut cu ea, nu pot să vă spun și nici nu vreau să știu, poate doar se simțea singur. Să mai precizez că a făcut și un credit pentru a o cumpăra? Chiar mă gândesc ce le-a fi spus celor de la bancă când l-au întrebat ce va face cu banii. Probabil că ați mai auzit de oameni care alimentează și pleacă fără să plătească, dar un român de-al nostru a făcut plinul camionului, nu unei mașini oarecare, de nu mai puțin de 262 de ori fără să plătească măcar o dată. Acest lucru s-a întâmplat în Belgia și desigur că a 262-a oară oamenii de la benzinării s-au săturat și l-au dat în judecată, fiind condamnat la 5 ani de închisoare. Bine, nu doar că alimenta și nu plătea, el mai și vindea motorina la 80 de cenți pe litru. Cred că majoritatea din cei care locuim la bloc ne dorim să ne mutăm la casă. Dar ce spuneți de românul nostru care și-a făcut casă pe bloc în cartierul Răcădău din Brașov? Da, este un proiect interesant, dar și mai interesant este că băiatul nostru descurcăreț a obținut toate aprobările de care avea nevoie pentru construirea casei. Unde îți faci casă? Pe bloc. Bine. Acum să nu credeți că ăsta este cel mai ciudat loc în care cineva putea să-și construiască o casă, pentru că un distins domn român în vârstă de 38 de ani este cercetat penal pentru că a încercat să-și construiască o casă într-un cimitir din Genova. Nu știu dacă avea pe cineva drag acolo sau doar încerca să se obișnuiască cu locul, dar din păcate pentru el nu a reușit să-și finalizeze casa mult visată. Până acum v-am spus despre oameni care construiesc visuri la cheie, dar avem și unul care le dărâmă. În anul 2018, un conațional de-al nostru a hotărât să dărâme 8 case la care lucrase cu ajutorul unui excavator, deoarece era nemulțumit că angajatorul nu îl plătise la timp. Și a făcut singur dreptate și evident că a fost arestat și pus să plătească despăgubirile. Apropo, dacă încă n-ai făcut-o, îți amintesc și eu să dai un like și să te abonezi la canal. Următoarea anomalie vorbește despre o gelozie dusă la extrem. Nimic nu i-a stat în cale atunci când fosta iubită l-a anunțat că se desparte de el. Gelos și furios, bărbatul s-a urcat în mașină și a plecat să răzbune. Până acum ați spune că nu e o poveste atât de impresionantă, că doar lucrurile astea se mai întâmplă. Dar cu ce se deosebește este faptul că acesta a condus 7 ore până în Austria numai ca să-l bată pe actualul partener al femeii. Asta înseamnă iubire adevărată.
De multe ori se vorbește despre tensiuni între români și maghiarii din România, așa că un moț din Apuseni s-a hotărât să demonstreze contrariul. Cum vă gândiți că a făcut asta? Credeți că a adunat mai mulți maghiari și i-a pus la masă? Nu chiar. Acesta a întreținut relații sexuale cu zeci de unguraice, tocmai pentru a demonstra că nu există nicio tensiune între români și maghiari. El a declarat că deși la început a simțit o tensiune, ulterior s-a relaxat total. Înainte să trec la următoarea anomalie, fac și eu o pauză să vă amintesc că prietenii noștri la Mobilfox vă oferă cele mai bune hoste existente pe piață, iar din partea mea aveți o reducere de 20% dacă folosiți codul Stația Dezorientării sau linkul din descriere. Teama de avioane l-a făcut pe un concetățean de-al nostru, aflat în stare de ebrietate, să spargă ușa avionului tocmai în momentul în care avionul se pregătea să decoleze. Nu vă gândiți că ceilalți pasageri l-au tratat prea frumos, având în vedere că 200 de pasageri au fost nevoiți să-și amâne zborul pentru o altă zi. Explică-i tu mamei că nu ajunge acasă de Paște pentru că un bețiv s-a gândit să spargă ușa avionului. Știți vorba aia că ne putem alege prietenii, dar nu și familia? Ei bine, un român nu a fost de acord cu asta. Și vă gândiți probabil ce putea să facă în privința asta, nu? Ei bine, în urma unor discuții mai aprinse, românul nostru și-a chemat părinții în instanță. Motivul? Că nu i-au cerut voie când s-a hotărât să-l conceapă. Anomalia următoare este chiar una interesantă. Un bărbat aflat la Roma s-a gândit și el să relaxeze, mergând la o doamnă care îi poate satisface toate fanteziile și nevoile. Întâmplarea interesantă este că acolo a dat peste soția lui în timp ce negocia prețul cu un client. Ce coincidență, nu? Tot un bărbat român în vârstă de 33 de ani, că doar ai noștri sunt inventivi, a dus o viață de lux în Italia, dându-se drept fiul unui om de afaceri italian. Ce însemna luxul pentru el? Păi să mănânci pe gratis la restaurante și să te plimbi cu elicopterul. Evident că aventura nu s-a terminat prea bine, el luându-și o vacanță de 9 luni într-o închisoare italiană, dar și o amendă de 350 de euro pentru fraude și înșelăciune. Următorul român despre care discutăm este unul cu adevărat ambițios. Acesta a trimis în jur de 15.000 de petiții statului român într-un singur an. Acum poate că vă gândiți ce l-a deranjat atât de tare pe acest om. Păi, ca să sintetizăm puțin, el pretindea că este urmașul unui domnitor din Moldova, motiv pentru care dorea să-și revendice moștenirea. Ce moștenire? Păi nu mare lucru, doar toată Moldova. Nu știu dacă a cerut și Buzăul și acolo s-a împotmolit toată treaba, dar un lucru e clar și acela că nu și-a primit revendicarea. Cam astea au fost anomaliile din episodul de astăzi, dar sunt convins că mai sunt multe pe care aștept să mi le spuneți voi în secțiunea de comentarii. Și dacă mai vreți și partea a doua, eu zic să facem minim 250 de like-uri la acest episod. În final vreau să vă amintesc de prietenii noștri de la SX care susțin mișcarea și dacă vă faceți un abonament folosind codul Stația Dezorientării 10, primiți o reducere de 10%. Dar pentru că episodul nostru a ajuns la final, dacă ai rămas până aici vreau să-ți mulțumesc, să te rog să dai un like la acest episod și să te abonezi la canal. În cazul în care n-ai văzut, am postat un episod despre povestea secretă a castelului de la Miclăușeni. Chiar acum poți vedea membrii canalului care ne susțin și cărora le mulțumesc, iar dacă vrei și tu să faci parte din ei, o poți face în secțiunea alături de pe canal sau de pe linkul din descriere. Nu uitați că ne puteți urmări și pe Instagram, pentru că și acolo mai postăm lucruri pe care nu le vedeți pe YouTube. Voi ați urmărit Stația Dezorientării și sper că nu sunteți dezorientați, iar până data viitoare, stay safe!